Bine v-am regăsit, sunt Simona Bălănescu, am revenit în Ploiești pentru că mă aflu din nou în clinica Neodermaskin alături de invitata mea, doamna doctor Ana Fâcă, medic primar dermatolog. Mă bucur să te revăd, Ana. Bine ați revenit! Astăzi vreau să vorbim despre ce putem face astfel încât anii să treacă frumos, să nu se vadă pe chipul nostru. Deci cumva anti-aging fără acid hialuronic se poate? Nu știu, ce putem face. Bineînțeles că se poate. Și trendul în ultimul an, să spun, este spre natural, ceea ce mă bucură foarte mult, pentru că dacă mergi pe resurse naturale, arată și mult mai bine. Dar, ce să spun, îmbătrânirea e un cuvânt urât, dar e o certitudine. Anii trec. Și anii trec și ține foarte mult de bagajul genetic. Bagaj genetic care o parte nu îl putem influența, pentru că este materialul nostru genetic. Dar îl putem modela, să spun, îl putem modela prin stilul de viață, stilul de viață, bineînțeles, și ține foarte mult și de mediul înconjurător în care trăim și de cât de... Și cred că mai contează, Ana, ceva, de pe la ce vârstă începem să fim preocupați de anti-aging. Pentru că sunt foarte mulți tineri care consideră că nu o să îmbătrânesc, o să fiu la fel, sau nu realizează de fapt că anii trec pentru toți. Una e să ai grijă de tine, de corpul tău încă de tânăr, la o anumită vârstă cred eu că îți va mulțumi, îți va fi recunoscător, și alta e să nu ai grijă, plătești eu un preț în timp. Așa este. Iar pielea este prima care are de suferit dacă nu ai grijă de ea. Pielea se vede. Este și un avantaj și un dezavantaj asta. Da, noi dacă ne gândim științific, în jurul vârstei de 25 de ani începem ușor să pierdem colagen. Și atunci, deci ăsta este primul semn că începem să îmbătrânim, deși nu realizăm. Nu-l vedem. Doar științific îl știm și atunci ne-ar ajuta foarte mult dacă în jurul vârstei de 25-30 de ani începem să ne preocupăm. În primul rând să ne preocupăm de un stil de viață sănătos, contează foarte mult, și putem să facem și proceduri care să ne mențină pielea mai mult timp elastică și hidratată. Proceduri la vârsta asta nu trebuie proceduri invazive extraordinare. Putem să o reglăm dintr-o mezoterapie, dintr-un PRP, dintr-un laser pe care îl facem o dată pe an, un laser de tip CO2 care să stimuleze fibra de colagen, să stimuleze fibroblastele să producă colagen, astfel încât în timp să îmbătrânim mai greu și mai frumos. Și mai frumos, asta ne dorim. Dacă suntem trecuți de vârsta tinereții în care putem să intervenim ca prevenție, să spun, poate că nu existau acum 20 de ani multe, da? Tot așa, putem să apelăm la diverse metode de stimulare a colagenului care pot fi injectabile, cum sunt produsele pe bază de acid polilactic, Sculptra, sau pe bază de hidroxiapatită de calciu, Radiesu, Harmonica. Sunt produse combinate și cu acid hialuronic care nu modifică fizionomia. Ele stimulează colagenul, sunt băgate acolo în derm și stimulează în timp colagenul. Bineînțeles că nu se produce peste noapte. Este un proces care necesită un timp, începe cam după 30 de zile de la această procedură și îl putem ajuta între timp și cu altele, cu radiofrecvență fracționată, cu un laser intercalat între procedurile de stimulare de colagen prin injecții. Și atunci îmbătrânirea este iar fentată, să spun, da? întârziată, da? Și aspectul este unul armonios și frumos. Este minunat când se întâmplă așa, când îți păstrezi fizionomia. Bine, asta în cazul în care nu vrei să ți-o schimbi, pentru că sunt tineri care vor să-și facă anumite schimbări, alții nu. Dacă vrei să-ți păstrezi fizionomia, mi se pare senzațional tot ce povestești. Avem și pentru buze. Chiar dacă nu vrem să apelăm la un acid hialuronic, deși nu trebuie să fim acum reticenți. Și să recunoaștem meritele și acidului hialuronic. Bineînțeles, pentru că poți să folosești un acid hialuronic astfel încât să hidratezi sau să obții un volum pe care l-ai pierdut, nu să adaugi, da? Exact. Și atunci arată foarte frumos și armonios, dar nu, acum putem să facem și tratamente laser. Laserele merg pentru stimularea și pielii adică mucoasei buzei, semi-mucoasei buzei.
Foarte interesant. Bun, dar ai nevoie de perioadă de recuperare după laser? Depinde de laser. Depinde de laser. Dacă folosești un laser de tip CO2, dacă îl folosești la 25 de ani, nu îl folosești cu o intensitate foarte mare și gradul de recuperare este de câteva zile. Dacă ai nevoie, ai niște riduri care deja sunt instalate și sunt urâte și mai adânci, atunci și puterea, intensitatea pe care medicul o va folosi va fi mai mare și perioada de recuperare va fi un pic mai lungă. Dar dacă putem folosi lasere subablative. Noi avem un laser subablativ, de exemplu, cum este un Ultra MDU pe care îl avem noi în clinică și îl folosim cu succes, un laser pe care îl iubesc, pentru că are o perioadă... Se vede, am citit în priviri când ai spus că îl iubești. Îl iubesc pentru că are o perioadă de recuperare mică, este mult mai puțin dureros. CO2 trebuie să recunoaștem că arde, doare și ține de toleranța pacientului. Nu știu, cremă... Arde. Dar ține de toleranța pacientului și este un laser extraordinar de bun și face ce altul nu face acolo unde e bine folosit. Dar stai un pic, mai am o mică paranteză de deschis, inclusiv pentru persoanele care au alunițe? Inclusiv pentru persoanele care au alunițe, pentru că medicul nu trebuie să le... Bun, dacă ai foarte multe alunițe, le poate feri pe toate pe față? Încercăm. Da. Laserul acesta subablativ este un laser mai ușor de suportat. El face la nivelul pielii niște mici canale, înroșește, are un eritem din ăsta ușor, tranzitor, o zi, două după, dar este foarte ok de ieșit în lume, să spun, după sau de mers la birou după 24 de ore cu un BB cream. Iată că mai avem și lasere non-ablative. Da? Un laser de tip Nd:YAG non-ablativ. Mai ușor de suportat ca tratament și cu perioada de recuperare mai mică. Înseamnă că la suprafață tu nu vezi, da? Totul se produce în interior. Deci se stimulează. Sună foarte bine. De exemplu, un tratament din ăsta 4D de la Fotona, în 4 timpi, e foarte, foarte ușor de suportat. Deci nu e dureros. Nu este dureros deloc. Ultimul pas este un peeling light peeling, așa, ca un peeling ușor pe care îl faci enzimatic, să spun. Se descoamează foarte fin, deci e foarte ușor de suportat și nu doare. Ce vești frumoase ne-ai adus, și fără durere și cu eficiență maximă, sună foarte bine. Trebuie să fim foarte realiști, pentru că dacă nu ai făcut nimic toată viața și n-ai cum să ștergi într-o zi. Și mulți așteaptă că fac un laser. Nu suntem în Star Wars, deci nu se poate cu un laser să ștergi 20 de ani dintr-o singură lovitură. Tragem un semnal de alarmă, începem încă de pe la 25 de ani, spuneai, cu tratamente de întreținere. Într-adevăr, pacienții întreabă, dar nu-i prea devreme? Nu-i prea devreme, că nu faci nimic să-ți modifice fizionomia. Da? Trebuie să te gândești ca la o casă. Trebuie să te gândești la fundație, care e osul, trebuie să te gândești la acoperiș, care e pielea, și trebuie să te gândești la tot ce este între, care înseamnă musculatură, care înseamnă derm, deci așa trebuie văzută și pielea. Dar pentru cei care se întreabă dacă folosind de tineri, da, de la 25 de ani, astfel de tratamente, terapii moderne, organismul mai știe apoi să și le producă singur, dacă, nu știu, întrerup terapiile, că poate aici ar fi semnul de întrebare pe care și-l pun mulți. Da, nu se întâmplă nimic. Nu pică fața. Că toată lumea te întreabă, nu pică fața? Nu pică fața. Nu pică nici după botox fața, da? Pentru că revii la ridurile pe care le aveai înainte. Da, dar stimulând, făcând tratamente laser, nu mai revii la ridurile chiar așa. Clar, vorbeam de botox, da. Dar la botox, revii la ridurile care le aveai înainte, dar acum metodele de injectare nu mai văd paralizia aia pe care o știm noi, fața aia inertă. Acum se folosește ca miomodulator și dacă îl folosești cum trebuie, chiar în timp armonizează toată fața, chiar dacă tu îl folosești în zona, în treimea superioară a feței, unde se folosește de obicei, cel mai frecvent, da? Între sprâncene, frunte și celebra laba gâștii. Da. Folosit treptat, el ridică, pentru că toate sunt conectate la nivelul feței și atunci aspectul este mult mai armonios. Natural, întinerit, ai aspectul acela de o față odihnită, exact, când tu de fapt ai același ritm agitat. Pe lângă lasere avem și radiofrecvența fracționată, care intră la nivelul pielii, adică există Morpheusul, aparatul celebru Morpheus, care are niște ace, da? Acele pătrund în piele și descarcă energie.
făcând fibrele de colagen să se contracte și să producă colagen nou. Deci le stimulează. Le stimulează. Stimulează organismul să producă din nou colagen, pentru că știm că după o anumită vârstă îl pierdem. Exact. Și acesta poate fi integrat într-un protocol. Tratamentele nu se exclud injectările cu tratamentele laser sau cele pe bază de radiofrecvență. Dar trebuie să le faci într-o anumită ordine? Bineînțeles. Cum le faci? De obicei începem, adică indicat este să începi cu un tratament de tip laser sau radiofrecvență fracționată, să continui după un anumit timp, o lună, două, cu tratamentele injectabile și să le faci într-un anumit protocol de-a lungul anului. Pentru că altfel dacă faci întâi tratamentele injectabile și apoi laser sau radiofrecvență, poți să anulezi Nu neapărat, se poate și așa, dar este mai eficient în această ordine. Dacă păstrăm o anumită distanță între ele, nu se întâmplă absolut nimic. Pentru cine nu suportă durerea, există și tratamente non-invazive total, adică nu pătrund deloc în piele, doar la nivel, și aici e radiofrecvența simplă, bipolară sau care e foarte plăcut, e și un masaj al feței, există dermoporația, mai multe proceduri care nu lezează deloc pielea și sunt foarte, foarte ușor de suportat, adică minim de durere. Dar bănuiesc că rezultatele, da, le vezi, însă dispar mai repede, trebuie să le faci mai des repetitive față de cele care acționează în profunzime, sunt dureroase, dar cred că eficiența durează mai mult. Trebuie făcute mai des, trebuie făcute cam tot timpul. Nu uităm aici nici de HIFU. Și HIFU este o tehnologie care este foarte bună pentru un lifting. Dureros sau nu și HIFU? Depinde de gradul de sensibilitate al pacientului. Dar fără recuperare. Fără recuperare, ceea ce este foarte important. Dar să ne spui, Ana, cum diferă rezultatele, iată, când vorbim de un program, faci la recomandarea medicului dermatolog, dar ai spus mai multe proceduri, astfel încât efectul să se combine, față de, nu știu, rezultate obținute dacă faci când și când un anumit tratament, adică ne gândind o schemă personalizată. Care e diferența între rezultatele obținute? Depinde foarte mult, pentru că dacă tu ai o rutină clar stabilită și medicul ține cont de toate de toată conjunctura, da? Adică ține cont și de particularitățile fiecărui pacient. E sensibil, e cu perozii, depinde, da? De fiecare, de toată patologia asociată și e mult mai bine să faci un plan de tratament pe termen lung, exact, așa, decât să faci, și mai fac și eu un laser am făcut acum 3 ani. Normal că nu este același efect. Deci vrei eficiență și rezultate frumoase și de durată, trebuie să intri în acest protocol personalizat, realizat de către medicul dermatolog. Cum decurge discuția? Uite, da, vin ca pacient la tine în cabinet, îți spun eu ce vreau, te uiți tu la fața mea și la fața pacientului și propui anumite tratamente. Cum se întâmplă? Eu în primul rând las pacientul, întreb pacientul ce îl deranjează și ce nu-i place, ce nu-i mai place. Și de la această discuție pornim în funcție de vârstă și de stil de viață, dar trebuie foarte important să setezi niște limite și niște așteptări realiste, pentru că nu se poate să te transformi cu totul, n-ai cum. Atunci trebuie să fii realist și atunci pacientul lui trebuie explicat foarte clar la ce se poate aștepta, în cât timp se poate aștepta, dacă se pretează la un anumit tratament, pentru că sunt anumite afecțiuni care ne contraindică un laser, da? Sunt bolile de colagen, bolile autoimune. Și pacienții cu boli autoimune îmbătrânesc și atunci ne gândim să facem alte tratamente non-invazive. Deci găsești terapie, găsești variante. Da. Dar hai să te întreb acum altceva. Care este avantajul unei abordări progresive, așa, cu un protocol personalizat, pe termen lung, în comparație cu, nu știu, soluții rapide pe care poate ți le-ar cere pacientul? Avantajul pe termen lung este că e mai de durată, da? Este un proces de durată și un proces mai natural. Tratamentele pe termen scurt, nu pot să zic că pe termen scurt, adică depinde acum, dacă pacientul vine în clinică și spune, da, peste o lună am un eveniment, atunci mă gândesc să-i fac poate puțină toxină botulinică, să-i fac o mezoterapie sau să-i fac un skin booster, da? Să aibă
Bineînțeles că nu o să mă apuc să-i fac un laser CO2 care are la o lună recuperarea cea mai bună, îl vede, sau peste 3 luni, sau mă apuc să fac în funcție și de ce eveniment pe care l-ai. Bineînțeles, da. Deci, iată, trebuie să gândim în ansamblu, ne adaptăm, de fapt te adaptezi fiecărui pacient astfel încât să obțină rezultatele pe care și le dorește. Ana, îți mulțumesc pentru sfaturi. Mulțumesc. Am aflat, iată, de o mulțime de tratamente. Important este să vii la medicul dermatolog, să vezi ce ți se potrivește și să respecti cu strictețe schema propusă, nu? Da. Ana, îți mulțumesc pentru sfaturile date și astăzi. Am aflat, iată, despre o mulțime de tratamente. Merită să le încercăm, nu? Atunci când vrem ca anii să treacă frumos. Să se adune cât mai mulți. Toți ai noștri, dar toți frumoși. ai noștri frumoși. Și așa cum vă urez eu mereu, rămâneți sănătoși, voioși și frumoși, nu? Sigur. Așa ne propunem cu toții. Pe curând!